Am închis anul de 2023 cu un progres fizic peste 18%. Zicem că proiectul a început destul de bine și acum repornim lucrări în 2024. Am început cu lucrări de la tunel pe 3 ianuarie și restul de proiectul ieri, înseamnă 8 ianuarie de 2024. La moment de față încă nu avem toți oameni în șantier, că îl adunăm acum după perioada de sărbători și nici vreme nu prea ne ajută prea mult, dar totuși, lucrarea de la poduri l-am repornit, lucrăm și la piloți furați și lucrăm, bineînțeles, la amândouă tunele pe care sunt aici. Montăm poligon de prefabricați, că a venit o parte de material, altă vine acum între următoare 2 săptămâni. Așteptăm că până la început februarie tot echipament pentru prefabricat să fie în șantier. Suntem în perioada de iarnă, dar oricum suntem pregătiți pentru asta. Noi am achiziționat pentru proiectul ăsta 2 stații de beton, în care sunt dotate cu apă caldă. Am făcut o investiție destul de mare, dar necesară, punctul nostru de vedere. Am investit și în utilaj pentru grinzi prefabricați, o să facem 660 de prefabricați aici în șantier. La tunel ne-am reîntors tot la schema de schimburi pe care l-am pornit. Am avut doar întrerupere pe perioade de sărbători, dar lucrăm în 24 de ore, 7 zile pe săptămână, în continuu. Am pornit destul de bine. Pe tunelul sensul de Sibiu spre Pitești avem deja 142 de metri lineari executați. Pe partea stângă, înseamnă sensul de Pitești spre Sibiu, în jur de 82-83 de metri lineari aia sunt făcut. Și mergem în continuare. Am trecut faza mai complicată, care era să intrăm în tunel. Nu mai stăm, parcă geologia s-a schimbat de bine. Începem să intrăm la un progres mai mare decât am avut până acum. Restul de șantier, ce pot să zic, piloți sunt executați la 70%, avem un progres de 25%, asta la închidere de decembrie 2023. La terasament am făcut și ceva, 8%, 9% avem executat și tunel, bineînțeles că avem un progres de 8%. Tunel are 1 km 350, din care înseamnă 2700 de metri liniari total, din care am executat în jur de 250-230 de metri liniari. Suntem la început, dar suntem bine.